Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă. Bine v-am găsit la o nouă ediție din ciclul de emisiuni alternative. În cadrul emisiunii de astăzi vom discuta despre participarea comunității în luare de decizie. Vom discuta împreună cu invitații de la Drochea și de la Chișinău. Dar mai întâi de toate vă propun să urmărim un reportaj realizat de echipa TV Drochea la o ședință a administrației publice locale. La asemenea ședință participă și cetățeni care sunt interesați de problemele care sunt puse în discuție. Am venit la dumneavoastră cu o rugăminte foarte mare ca să ne reîntoarceți fostul director. Cât el a fost la noi mai înainte, o activat, deci a fost regulă. Dar pe timp cât el a plecat, s-au început foarte multe probleme, după cum și ați ascultat. Și colectivul nostru vrem să vă rugăm ca să ne reîntoarceți directorul înapoi, pe domnul Gărbaciu Gennadi. Doamna se adresează să micșorăm prețurile, înțelegi? Se adresează la Comisia de Drept. Da, drept, noi luăm în vigoare. Cu acest mesaj au venit în fața Consiliului Orășenesc Drochea vânzătorii de la piața centrală pentru a solicita aleșilor locali să pună mai presus interesele localității și nu cele de grup. Oamenii sunt convinși că dezvoltarea economică a localității și buna guvernare depinde de implicarea fiecărui cetățean și nu doar a celor aleși. Cred că a venit momentul când cetățeanul simplu a înțeles lucrurile că nu stau chiar așa de bine în orașul Drochea și totodată vreau să se implice în activitățile primăriei, să fie mai aproape de primărie. Eu cred că cetățeanul are și dreptul și dator ca să se implice în procesul de decizionare a luărilor unor decizii în orașul Drochea, pentru că el a dat votul pentru această administrație publică, pentru acest primar. Oricare cetățean are dreptul să vină la Consiliu, că este deschis, știe toate problemele care se rezolvă în raion, ce se face, care trebuie rezolvate, care s-au rezolvat, cum se rezolvă și așa mai departe. Desigur, asta e în dreptul nostru și asta noi suntem interesați. Fiecare cetățean este interesat, cred că ce se face. Drochienii sunt de părerea că dezvoltarea orașului se poate realiza numai prin crearea unui parteneriat viabil între comunitate și autoritățile locale. Autoritățile locale salută implicarea cetățenilor, dar sunt de părerea că pentru reforme și realizarea tuturor solicitărilor din partea comunității este nevoie de mai mult timp, iar pentru o bună comunicare, primăria orașului Drochea pune accentul pe transparență în luarea deciziilor. Implicarea și prezența cetățeanului la o ședință a Consiliului Orășenesc este foarte important, pentru că în multe cazuri, în ordinea de zi, se discută întrebări care țin de problema cetățenilor. Este foarte important ca cetățeanul să se implice în viața cotidiană a orașului. La fel, cetățeanul poate veni cu idei care ar putea nemărginit să schimbe situația orașului, chiar și a cetățenilor, adică să îmbunătățească viața și să rezolve careva întrebări. Pentru implicarea cetățenilor mai activ în viața comunitară la Drochea sunt organizate audieri publice și flashmoburi. Și dacă unii drochieni participă activ la ședințele Consiliului Local cu opinii și idei pentru soluționarea problemelor existente în comunitate, alții așteaptă să primească invitații pentru a participa la audieri publice. Cât de des dumneavoastră ați participat la asemenea audieri publice? N-am fost invitat ca să particip, n-am fost. Trebuie să fie un anunț oricare undeva ca să știm când se organizează toate hotărârile astea ca să putem participa la
o anumită adunare, oarecare ședință și așa mai departe. În urma reformelor de descentralizare din ultimii ani, organele de administrare publică locală au fost împuternicite cu noi responsabilități, care sunt dificil de implementat fără sprijinul comunității. Și pentru că suntem la început de cale, drochienii mai au multe de învățat până la o implicare mai activă în soluționarea problemelor cotidiene ale orașului în care locuiesc. Am revenit din nou în studio. Invitații noștri sunt Iurie Melinte, președintele al Centrului de Resurse și Educație și Dezvoltare și primara orașului Drochea, Nina Cereteu. În studioul de la Chișinău îi avem pe Olesia Cazacu, reprezentanta Programului Națiunilor Unite pentru Dezvoltare, și Oleg Tomșa, reprezentant Primăria Neam. Vă zic bine ați venit la emisiunea noastră de astăzi și o primă întrebare pentru dumneavoastră, doamna primară. Aș vrea să vă întreb cum apreciați dumneavoastră implicarea drochienilor și cât de des vin la dumneavoastră cetățeni cu diverse solicitări. Apreciem implicarea cetățenilor, chiar îi încurajăm să se implice cât mai activ și cât mai des în activitatea, nu doar a primăriei, dar în general în activitatea comunității noastre. Pentru că unul din cele mai importante instrumente de promovare, informare, este anume comunicarea cu cetățenii localității noastre, cu orășenii. Scopul principal al activității, în genere, a autorității publice locale este transparență totală prin comunicarea cu cetățeanul, prin soluționarea problemelor, anume prin implicarea cetățenilor localității noastre. Nu putem soluționa o problemă majoră, de exemplu, doar stând acasă și comentând sau exprimându-ne că este totul foarte negativ și ne implicându-ne în soluționarea ei, fiecare în măsura posibilităților sale. Deci aici mă refer anume la implicarea în dezvoltarea comunității, ceva să aducă un aport în comunitatea în care locuiește, nu cu diverse întrebări ce ține de la propriu. Avem și cetățeni activi care se implică activ cu anumite propuneri foarte bune de multe ori și în măsura posibilităților, repet, poate iarăși administrația publică locală le dă curs și încearcă să le implementeze și să le realizeze, dar de cele mai multe ori și cu mare părere de rău și cu mare regret în ultima perioadă avem mai mult cetățeni activi doar pe rețelele de socializare care critică dur orice nu s-ar face din partea primăriei. Iar aceste inițiative sau propuneri vin mai mult la nivel de vorbe și nu soluții sau propuneri concrete cum s-ar rezolva o anumită problemă sau alta. Deci, în afară de critici, de la ei nu avem nimic de auzit. Propuneri concrete, soluții privind rezolvarea problemelor, din păcate, nu le avem. Să vedem ce ne spune domnul Melinte. Cât de receptivă este administrația publică locală la solicitările dumneavoastră? Zic că ceea ce ne doare este că administrația publică locală, mă refer în primul rând la Consiliu, deci s-a îmbotmolit în relații și mai mult culorile politice. Deci atunci când suntem în aleși deja, am mai vorbit și la alte emisiuni, deci trebuie să uităm de culoarea partidului. Suntem, în primul rând, este cetățeanul. Deci orașul, dezvoltarea orașului, problemele orașului, problemele oamenilor și asta ne-ar aduce un beneficiu și partidului, dar și mie personal, de exemplu, ca consilier, dacă aș fi. Deci asta este important și atunci când venim cu o propunere,
Deci este important să venim nu la Consiliu. Deci eu am văzut reportajul și atunci oamenii vin... Păi, în cadrul reportajului a fost o întrebare ce ține de consilierii de la primărie. Eu înțeleg, dar dacă vrem să facem lobby, să rezolvăm o problemă și avem o propunere concretă, soluție pentru oraș, atunci este bine să participăm la planificarea sau măcar la proiectul acestei decizii a Consiliului. Deci atunci când se lucrează în comisie, fiindcă atunci când ieșim noi la ședință... Cât de des participați la asemenea evenimente, fiindcă dumneavoastră sunteți reprezentant a organizației neguvernamentale care aveți chiar... Eu sunt pentru participare fiecărui independență de domeniul care lucrează. Deci atunci când ne implicăm în toate, deci nu va fi rezultat. Avem foarte puțin timp, deci acum să adresăm întrebare pentru invitații de la Chișinău și doamna Cazacu, aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră cum să facem ca acest dialog între administrația publică locală și cetățean să fie unul util și eficient. Vă mulțumesc! M-aș referi în primul rând la experiența pe care o pilotăm în cadrul proiectului Migrație și Dezvoltare Locală, pe care îl implementăm în cadrul proiectului Programului Națiunilor Unite pentru Dezvoltare și este vorba anume despre lucrul cu administrația publică locală și cu cea executivă, deci cu primarii, dar și cu consiliile locale, pentru ca ei să fie mai deschiși și să includă toate grupurile de cetățeni în administrarea localității, inclusiv și migranții, care sunt o resursă destul de valoroasă, dar insuficient valorificată. Și în această ordine de idei aș spune că este necesar ca primăria să ofere posibilitatea cetățenilor să participe prin diferite mijloace. Sigur că primul pas ar fi informarea despre activitățile care au loc, pentru că aceasta este primul pas pentru o participare, informând despre și organizând consultări publice ale, de exemplu, planului strategic sau audierile bugetului, informând că ele au loc, cetățenii au posibilitatea să participe, dar și să încurajeze cetățenii ca ei să participe. Studiile pe care le-am efectuat, de fapt, arată că există un număr mare de cetățeni care nici nu cunosc că ei au dreptul să participe, de exemplu, la ședințele Consiliului Local și să audieze ce se întâmplă acolo. Deci acesta este de asemenea un aspect important. Apoi, faptul că, de exemplu, persoanele care sunt plecate din localitățile noastre, un număr foarte mare, pot să vadă și să audă ce se întâmplă în localitate doar prin intermediul paginilor de pe internet sau rețelelor de socializare, care, sigur că sunt o platformă bună și de comunicare, dar și, cum a spus doamna primară, câteodată și de colectarea criticilor. De ce este important ca să fie și o altă etapă de implicare directă? Prin ce se pot implica cetățenii? Să vină cu idei, dar în același timp pot veni și cu contribuții locale. Da, într-adevăr, cetățenii trebuie să se implice cât mai mult în viața comunitară. Acum aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, doamna Cereteu, cât de mult se implică cetățenii în viața comunitară a orașului și ce ați realizat ceva împreună, dacă ați reușit să realizați ceva, ce anume? De realizat împreună cu cetățenii orașului putem menționa mai mult audieri publice, informări, ședințe la care s-au făcut publice anumite rapoarte de activitate, s-au dat anumite veri de seamă, să le spunem așa, s-au repartizat prin oraș buletine informative privind activitatea primăriei, asta au fost prin intermediul tinerilor, mai mult pentru că avem pe lângă Consiliul Rășănesc, activează Consiliul Rășănesc al Tinerilor. Încurajăm oamenii să se implice, încurajăm cetățenii să se implice, să participe, dar cu regret, o să menționez încă o dată, lumea este foarte pasivă. Cetățenii noștri sunt foarte pasivi și nu cunosc din care motiv, dar nu participă la aceleași audieri publice. Dumneavoastră ați fost martorii, pentru că au fost înregistrate, televiziunea a fost prezentă, audierile publice pe buget s-au prezentat mai mult
funcționarii publici, adică foarte puțin. Mai târziu vom difuza imagine și vom vedea că cetățenii spun că nu sunt informați, nu cunosc, poate nu toți au aceste rețele de socializare. Poate nu este vorba de rețele de socializare. O să menționez chiar unde sunt plasate anunțurile, mă refer. Audierile publice unde au avut loc cu scop de informare a agenților economici, când au avut loc modificările în legea cu privire la comerțul interior. Am invitat toți agenții economici, au fost telefonați de către lucrătorii primării. Acum m-am referit la cetățeni, m-am referit la agenții economici la fel ca și cetățeni, dacă să luăm așa pe grupuri de interese, după cum s-a menționat anterior, ca și grupuri de interese. Încercăm prin toate modalitățile să am efectuat sondaje, la fel, și pe rețele de socializare, dacă ar fi cazul să avem careva investiții, unde anume sau unde văd ei problemele mai importante. Încercăm să-i atragem, încercăm să-i mobilizăm pentru ca ei să participe cât mai activ. Cu regret, deocamdată, nu prea ne reușește. Nu știu care ar fi motivul. Dar foarte des acești cetățeni sau chiar și agenți economici în cadrul ședinței audierilor publice mi-amintesc că au spus că și anul precedent la fel au fost efectuate, organizate aceste audieri publice, dar până la urmă nu s-a ținut cont de opinia lor. Poate acesta este și un motiv ca dânsii să nu se prezinte la aceste audieri. Bine, s-a ținut cont de o parte din opinia lor, adică au fost introduse unele noutăți, la fel la propunerea lor, dar, după cum a menționat domnul Melinte anterior, Consiliul, din păcate, este politic, iar primarul doar execută deciziile pe care le adoptă Consiliul. Acum să vă întrebăm pe dumneavoastră, domnul Melinte, cunoaștem că tot timpul a existat între autorități și cetățeni, așa să spunem, există probleme sau așa ca un conflict și de interese și care probleme sunt și ce probleme pot fi scoate la iveală. Poate ca și pentru a fi și o conlucrare mai bună între cetățean și administrația publică. Atunci când vorbim noi de cuvântul cetățean, eu cred că de aici pornim că nu este atât de activă participarea cetățenilor sau în luare de decizii a unei administrații publice locale, fiindcă problema este că cetățeanul, dacă este aparte și nu se organizează, nu poate să organizeze. El se gândește că este cineva. Deci este dezvoltarea societății civile, a ne organiza în grupuri pe interese. Cum să facem acest lucru? Asta ziceam că, ca soluție, deci este o problemă. Lipsește, deci în Rochia lipsește comunitatea civilă care nu este organizată. Ați încercat să informați cetățenii, să-i adunați în cadrul unei ședințe, să faceți un anunț, toți doritorii să vină la această ședință, să discutați despre problemele care există în societate. Deci, din ceea ce cunosc și deci, pe domenii s-au lucrat, dar când a fost vorba de problemele, de exemplu, la piețe. Deci când deci s-au adunat cei care au fost vizați, da? Sau când este vorba de transport. Deci iarăși așa. Deci eu am văzut oameni care s-au adunat la nivel de case, de locuit. Dar aici trebuie să ne organizăm. Da, iarăși... Asta e. Deci am înțeles că ne organizăm când apare o problemă strângentă, atunci cetățenii se mobilizează. Altfel nu se primește. Acum am auzit opinia dumneavoastră, să auzim și opinia cetățenilor, să vedem ce ne spun drochenii. Cum credeți, cetățenii trebuie să participe la luarea deciziilor de către autoritățile publice locale? Desigur. Numai decât. Numai decât. Asta de atât și un haos pe tot locul. Că lumea nu e științată. Lumea nu știe, multe nu știe. Și de atâta lumea când aude, parcă se chicat din copac. Ia că de ce? Numai decât. Numai decât. Dar de ce? Dar cum fără popor să hotărască? Trebuie poporul să să ajute, să vinzi și să faci acolo și mai departe. Конечно, должны в жизни города, конечно. Ну вот даже сейчас, смотрите. А сейчас грейдер бы прошел чуть-чуть и забрали, там все гололед. Было совсем по-другому бы. Надо, мы должны сами идти, говорить. Da, numai decât. Dar de ce? Pentru a ne face noi condiții. Pentru noi. Da, ar fi important, fiindcă tot noi trăim în orașul ăsta, adică ar fi de făcut tot să fie în comun. Cum
să fie important pentru cetățeni. Cum să n-aibă și ei părerea lor. Participați la audieri publice organizate de către primăria orașului? Ați participat? N-am participat, dar să fie bucuros să particip. De ce nu? Dar de ce n-ați participat? N-am fost înștiințată. N-am participat. Dar de ce? N-am avut posibilitate. Не приглашаешь. Lumea e dusă în eroare și nu știe informații despre așa ceva. Nu trebuie să fie o invitație oricare? Nu, să fie o informație, undeva ca să fie dispusă, lumea să o poată vedea, să o poată citi. Nu. Dar de ce? Nu, cred că nu am fost informată, nu am știut că de asta și n-am fost. Am auzit opinia drochienilor și acum aș vrea să întrebăm invitații de la Chișinău să ne spuneți și dumneavoastră care este situația la nivel de țară. Cred că această problemă există nu numai la Drochia. Și acum aș vrea să ne răspundeți dumneavoastră, domnule Tomșa. Mulțumesc în primul rând pentru invitație. Eu vreau să spun evident că această problemă există nu doar în Drochia și nu doar în Chișinău, în toate satele, în toate localitățile de fapt din Republica Moldova. Tocmai de asta primăria și de fapt APL-ul este responsabil de informarea oamenilor, pentru că chiar și din reportajul văzut anterior vedem că oamenii ar vrea să se implice, dar ei nu sunt înștiințați. Mulți dintre ei nici nu știu măcar că de fapt este posibil ca un cetățean simplu să participe la o ședință a Consiliului Local sau Raional. Tocmai de asta primăria are ca un obiectiv să încurajeze, să motiveze și să informeze cât mai mulți cetățeni, așa și cum a spus și doamna Cazacu mai devreme, vorbind despre consultările publice care au fost organizate și, nu știu, promovate de către APL și la care nu au venit cetățenii, respectiv trebuie de gândit de ce nu au venit, trebuie de făcut ca audierile publice să fie cât mai eficiente. Dacă chiar o întrebare pentru doamna primar, dacă la audierea publică pentru, nu știu, business și așa mai departe, vineau 100 de oameni, cât timp vă lua dumneavoastră ca să consultați pe toți 100 de cetățeni? De-aia tocmai este mai binevenit un alt fel de, nu știu, procedeu. Este vorba de un sondaj de opinie, este vorba de comunicarea directă cu cetățenii care se poate fi făcută sau de fapt trebuie să fie făcută de către aleșii locali constant, timp de 4 ani, nu doar o dată în 4 ani înainte de alegeri locale. Vorbind despre audierile publice la care nu vin oamenii, nu vin pentru că informația de acolo nu este tocmai adaptată, este prea tehnică, de exemplu, la care un cetățean simplu nu o să fie gata să vină cu un feedback, să vină cu o soluție și același lucru vreau să-l spun despre rețelele de socializare despre care spunea doamna primar mai devreme, că acolo sunt oameni care sunt nemulțumiți de fiecare dată de orice s-ar fi făcut în orașul Drochia. Întrebarea este de ce oamenii sunt nemulțumiți și ăsta este un feedback pe care primăria trebuie să-l ia în considerare. Este un feedback care spune că ceva nu este în regulă. Ce nu este în regulă trebuie să vină deja din partea specialiștilor. Dacă eu ca cetățean sunt nemulțumit de starea drumului din capitală, eu n-am să spun veniți și faceți drumul în felul următor, puneți 2 straturi de prundiș, 2 straturi de ciment și așa mai departe. Eu nu trebuie să vin cu soluții pentru că eu nu sunt specialist. Eu vin să vă spun problema mea, că eu sunt nemulțumit, iar APL-ul la urmă sau aleșii locali au scopul să rezolve problemele cetățenilor, de aia au fost și aleși de către oameni până la urmă. În Chișinău există la fel aceeași problemă. Noi de fiecare dată ne luptăm cu probleme de transparență. Chiar ieri a avut loc ședința Consiliului Municipal, care a fost făcută publică doar cu o zi înainte și a fost împotriva procedurilor de fapt legale. Ședința trebuie să fie anunțată cu 3 zile, cel puțin 3 zile înainte de asta, cu publicarea ordinei de zi și așa mai departe, respectiv oamenii nu au putut, de fapt consilierii locali aleși, cei 51 de aleși, nu au putut participa și nu au putut să lucreze. De fapt, pentru asta au fost aleși și nu au putut să lucreze pentru că primarul sau primăria nu și-a făcut datoria așa cum trebuia. În același timp, de exemplu, vorbind despre transparență, noi trebuie să adaptăm aceleași audieri publice
publice, să ne gândim când este mai bine să facem, să organizăm una. Dacă o să vorbim despre, sau vrem să invităm părinții de la grădinițe, să vorbim despre calitatea alimentației acolo, trebuie să ne gândim când acești părinți sunt cei mai, au timp liber și ar putea să vină. Nu îi chemăm la o ședință miercuri la ora 11 ziua, da? Sau 10, când este lumea în toiul muncii. Respectiv, acest lucru trebuie de adaptat și de încurajat, de găsit metode cât mai eficiente pentru a soluționa problemele venite iarăși de la cetățeni și metode sunt foarte multe. Sunt canale mass media pe care le poate folosi orice primărie și este nevoie de mai multă încurajare, pentru că din reportajul de mai devreme s-a văzut că oamenii vor să participe, însă nu sunt încurajați sau nu sunt informați cum se cade. Doamna primar are un răspuns pentru dumneavoastră, după ce revin la fel cu o întrebare pentru dumneavoastră. Poftim, doamna Cereteu. De fapt, noi audierile publice care au fost petrecute au fost planificate exact după cum domnul a menționat, ținând cont și de timp, de perioadă, când să fie organizate ca să poată participa lumea cointeresată. Iar audierile publice au un anumit regulament și anumite reguli cum trebuie să fie desfășurate, a dus la cunoștință informația care la fel prezenta interes pentru toți, adică noi am ținut cont de toate acestea. Nu constă în asta problema. Mai mult decât atât, despre criticile la care domnul la fel s-a referit, că eu ar trebui să-mi pun întrebarea de ce lumea este nemulțumită. Mai mult decât atât o să vă spun, liderului grupului dat, care este permanent nemulțumit, domnului Radu Obadă, care sub pseudonimul Druță, din start i-am dat și numărul de telefon când apar careva probleme sau dubii, să mă telefoneze, să întrebe dacă e așa sau nu e așa, pentru că așa procedează până la urmă jurnaliștii care se consideră că sunt jurnaliști sau societatea civilă. Din păcate, sau nu știu din care motive, dumnealui evită, nu mă contactează, nu întreabă care este poziția primăriei sau care este. La fel, continuă să publice materialul care îi pare dumnealui că e interesant. Dar, nu ca replică, dar aș vrea să încercăm să facem un experiment, pentru că lumea spune că nu este informată, da? Haideți acum, iată, eu spun pentru că este dispoziția primarului privind convocarea ședinței Consiliului, care sunt ședințe publice, unde va avea loc darea de seama primăriei privind executarea bugetului pentru anul 2016. Să vedem câtă lume cointeresată, pentru că este executarea bugetului, adică sunt banii publici, cum au fost cheltuiți banii publici pentru anul 2016. Să vedem la următoarea ședință cât de mulți oameni cointeresați vor fi prezenți. Vă mulțumesc foarte mult și acum aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, domnule Tomșa, de ce depinde activismul cetățenesc la nivel local și cum am putea noi motiva cetățenii să fie mai activi în luare de decizii? Vă mulțumesc, doamna primar, pentru răspuns și nu vreau să mă înțelegeți greșit, nu am vrut să lansez niciun atac, este vorba doar despre feedback-ul pe care îl văd eu de aici ca și reprezentant al societății civile. Eu mă bucur de fapt când primarii țin cont de toate cele spuse mai devreme și aș vrea să se întâmple acest lucru cât mai des și în cât mai multe localități. Dacă îmi permiteți, înainte să răspund la întrebarea lansată, câți oameni au auzit acest anunț referitor la ședința Consiliului despre care spuneați mai devreme și o să vedeți câți oameni o să vină. Trebuie să țineți cont de faptul că acest anunț poate să-l audă 20 de persoane, poate să-l audă 1000 de persoane și din acest considerent trebuie să vedeți câți oameni vor veni la acea ședință și nu doar pentru că l-am spus, dar unde este spus, cum este spus, când și cui. Dacă vorbim despre motivația cetățenilor și oamenilor de a se implica în procesul de luare a deciziilor, evident că este un teren tare șubred și putem să găsim foarte multe probleme și în același timp să dăm vina pe multe lucruri. Eu recunosc și susțin de fapt ideea că oamenii nu prea vor să se implice, dar de ce nu vor să se implice? Pentru că odată au avut o problemă și s-au adresat APL-ului, au scris o cerere sau o plângere la care nu a primit un răspuns sau, de exemplu, nu vede încurajarea acestui procedeu, adică în rândul cetățenilor, de către APL. Cum s-a spus și mai devreme, cu vreo 20 de minute, a fost la o ședință sau la o audiere publică mai mulți oameni care nu au fost ascultați toți. Da? Evident, trebuie de găsit cât mai multe soluții. De-aia noi, ca și platforma Primăria mea, încurajăm cât mai mult comunicarea cu cetățenii, comunicarea directă, se face și prin rețele
rețele de socializare, prin oricare tip de resurs, da, pe care poți să-l folosești. Întrebarea este cât de des folosiți sau cât de des mergeți chiar în orașul dumneavoastră, din ușă în ușă, să întrebați oamenii care sunt problemele și prioritățile, ca să le treziți acest interes să se implice. Oamenii se vor implica atunci când vor vedea un impact sau vor vedea că ei pot schimba ceva, iar atunci când le cerem, trebuie să le explicăm foarte bine că nu este nevoie de implicare 24 din 24 și 7 zile din 7, este vorba de oferirea de șansă, da? Nu doar că noi spunem că sunt deschise și hai veniți, dar să-i încurajăm, să le dăm rezultate exacte atunci când oamenii se vor plânge de ceva, să găsim cât mai multe soluții viabile și să le demonstrăm de fapt oamenilor că ei au o putere și ei pot influența lucrurile și atunci ei vor fi cei care se vor implica mai mult în discuții sau în procesul de luare a deciziilor. Aș mai adăuga aici că este de asemenea important să facem o divizare și între oraș și între sat. De exemplu, la nivel local, în localitățile rurale, legătura, probabil, ținând cont că sunt și un număr mai mic de cetățeni, poate fi mai strânsă. Dar, din păcate, în multe localități, autoritățile publice locale țin cont de acest lucru doar în timpul perioadei de alegeri. Atunci se organizează întâlniri pe cartiere, pe teme de discuție și așa mai departe. În cadrul activității noastre profesionale am aplicat metodologia aceasta așa numită de mobilizare pentru abilitarea diferitor grupuri. Pentru că de multe ori participă, de exemplu chiar și la acele ședințe sau alte discuții, doar cei care sunt deja încrezuți cumva în ideile pe care le au și așa mai departe. Dar sunt un număr de grupuri care sunt defavorizate. De exemplu, oamenii cu dizabilități sau, să zicem, chiar mamele cu mulți copii și așa mai departe. Este recomandabil ca discuții cu ei să se organizeze separate pentru a vedea care sunt problemele lor, pentru ca mai apoi ele să fie aduse în cadrul deja ședințelor Consiliului și așa mai departe. Activismul cetățenesc, într-adevăr, nu vine din senin și nu se face pe un teren gol. Să urmărim acum un reportaj care a fost realizat de către Studioul Central la Chișcăreni, raionul Sângerei, ca să vedem ce fac acolo cetățenii, cum își dezvoltă localitatea. Autoritatea locală are la dispoziție mai multe mijloace prin care poate comunica cu cetățenii săi. Primăria din Chișcăreni folosește o serie de canale de informație accesibile pentru fiecare categorie de cetățeni. Cel mai des folosim site-ul comunii noastre www.chișcăreni.md, dar poate că și mai des folosim pagina Facebook. Ea este accesată de foarte multă lume, mai ales tinerii care pot să comunice prin internet. De asemenea, pentru oamenii mai în vârstă, noi avem radioul local. Radioul local transmite deciziile care vizează societatea, vizează comunitatea noastră. Putem să primim și opinia inversă prin unele emisiuni care le facem la radio când discutăm cu oamenii. Aici, Chișcăreni, postul de radio local. Astăzi, la Liceul Teoretic Nicolae Casot din localitate și la Gimnaziul Slobozia Chișcăreni au avut loc careuri solemne consacrate începutului unui nou an școlar. Tot în localitatea Chișcăreni activează 15 ONG-uri care sunt într-o strânsă colaborare atât cu primăria cât și cu cetățenii. Eu, ca primar, simt ajutorul ONG-urilor prin faptul că ei duc toată informația de la primărie, fiindcă ne întâlnim mai des, comunicăm mai des. Inspirați de modul în care primarul localității promovează pe rețelele de socializare reușitele localității, mai mulți tineri își împărtășesc ideile și viziunile despre localitatea lor pe Facebook sau bloguri. Scriu despre meșterii populari, profesori, părinți, elevi, chiar și impresiile mele despre localitatea respectivă. Am foarte multe vizualizări din Italia, Marea Britanie, Statele Unite ale Americii, Franța. Acestea sunt țările care cel mai des mă vizitează, desigur cel mai mult Moldova și România. Deși internetul are avantajele lui, primarul localității optează pentru discuțiile directe cu consătenii. Așa află dacă activitatea autorității locale corespunde cerințelor și așteptărilor consătenilor.
Doamna Cereteu, aș vrea să vă întreb ce părere aveți despre ceea ce am văzut la Chișcăreni și câte ONG-uri avem noi aici în localitate? Părere evident că e foarte pozitiv și foarte salutabil această conlucrare între ONG-uri și administrația publică locală, dar o să o repet un pic pe doamna Cazacu, că este o diferență mare dacă e să luăm spre comparație orașele și satele. În sate, lumea se cunoaște mult mai bine între ea, legăturile sunt mult mai strânse între cetățeni, între locuitorii acestui sat și administrația publică locală. Se cunosc mult mai bine. Într-un oraș e mult mai greu să stabilești aceste relații între administrația publică locală, între autoritate și cetățeni. Da, e foarte salutabil și foarte binevenită această conlucrare, pentru că și pentru administrația publică locală e mult mai ușor să lucreze atunci când vine un grup de inițiativă sau un ONG cu o anumită propunere, cu o anumită propunere de conlucrare sau cu un anumit proiect. Noi, de exemplu, am fi foarte bucuroși doar să-i primim și să-i ajutăm, să îi oferim tot sprijinul și tot să ne implicăm ca să aibă curs, să le dăm curs. Acum aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, domnul Melite, cum explicați că drochenii sunt atât de pasivi? Cauze sunt mai multe. Istoricul activității noastre, a societății civile la noi, la Drochea, deci s-a împotmolit în unele probleme și ar zice, doamne primar, că aici este o comunicare. Deci atunci când suntem la nivel de administrație publică, deci chiar dacă cetățenii nu sunt activi, chiar dacă ONG-uri nu există, trebuie să ne asumăm responsabilitatea, fiindcă trebuie să-și asume cineva responsabilitatea ca să inițieze, ca să organizeze și, în primul rând, să investim în oameni. Deci asta, administrația publică locală ar putea să-și asume formarea acelor lideri, acelor oameni care ar putea veni pe urmă cu grupuri formate pe interese. Deci să investim în oameni prin seminare, prin formare și să motivăm oamenii ca pe urmă să avem și aceste propuneri. Deci asta o văd ca soluție și ca problemă de ce lumea nu este activă. Să auzim acum și ce ne spun invitației de la Chișinău. Domnule Tomșa, ce rol revine ONG-urilor locale, naționale în soluționarea problemelor în comunitate și cât de implicate sunt ONG-urile la nivel național în asemenea activități? Rolul ONG-urilor la nivel local, evident că trebuie să fie de reprezentare. Da? ONG-ul când se formează are un scop, un obiectiv, cumva are un statut și știe, se specializează pe un anumit domeniu. De-aia ei reprezintă interesele oamenilor care sunt vizați de acel lucru. Dacă e vorba de un ONG legat de sport, ei o să lobeze tot ce ține de sport și o să fie cumva un cap de pod sau chiar un pod de comunicare între aleșii locali și între cetățenii. Ei trebuie să reprezinte cât mai mulți oameni și cât mai multe interese. Evident că este greu să spunem cât de active sunt ele. Eu aș vrea să cred că ONG-urile nu se rezumă doar la coffee break-uri și training-uri care nu prea aduc multă valoare în rândul celor care sunt în ONG-uri. Eu aș vrea să cred că ei vor și pot să reprezinte anume oamenii și problemele concrete, reale ale acestora, iar comunicarea care vine deja post factum să fie primită de către apeleși și de către instituțiile responsabile, nu doar de către primărie, să fie primite cu mai multă dorință sau cu mai multă încurajare, pentru că din experiența noastră de pe primăria mea.md putem să vedem că de fapt consilierii municipali nu prea răspund la întrebările care vin pe platformă și aici ne este și nouă greu să lucrăm. Noi încurajăm oamenii să adreseze întrebări și să spună despre problemele locale, iar în același timp consilierii spun că nu avem timp sau mai știu eu ce. Respectiv, ONG-ul este doar un ajutor pentru apele sau pentru instituții și nu nici de cum un factor decizional sau factorul cel mai important într-o societate. Și acum să aflăm și opinia drochienilor, ce spun ei, de ce depinde activismul lor.
Dar cum credeți cât de activ trebuie să fie cetățenii la asemenea lucruri? Ar trebui să fie mai activi decât sunt, dar poate n-au putere și ei, n-au vreme și ei, nu-i în cap. Oamenii trebuie să și boleacă mai, să nu și așa lăsători, că și ei fac așa, dar și ei fac așa, dar eu îmi fac și întreb nie. Ar trebui regulat. Să iei seama de oraș, nu numai primărie, dar și oamenii. Oamenii se duc odată și văzând, neavând rezultat, nu se mai duc a doua oară, dar eu vă îndemn să nu vă disperați. Vă duceți și bateți în ușă, deschideți ușile, le spuneți, le lămuriți până ajungeți la rezultat. Numai așa noi putem să schimbăm, că deci avem o practică nu prea bună, cu transparența, cu toate este. Cum credeți cât de transparentă este autoritatea publică locală față de cetățeni a orașului? Este la 0. 50 la 50, 50-50. Noi am apelat cu oarecare întrebări, cu oarecare propuneri și n-am primit răspuns. Practic s-au dus în vânt. Toate propunerile, toate întrebările s-au dus în vânt. Lumea nu este deprinsă, consilierii nu sunt deprinși să fie deschiși. Nu sunt deprinși să convorbească cu cetățenii orașului, să le spui orice informație, nu spun că o ascund, dar lor le pare că asta e informația care nu trebuie să știe toți. Eu nu știu de ce așa, măcar că eu am cercetat legile și legea spune invers. Am auzit și opinia drochienilor și acum aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, doamna Cazacu, de ce în țările Uniunii Europene activismul cetățenesc este cu mult mai mare decât la ai noștri. A noștri nu știu de ce așteaptă să vină cineva ca să le facă, să le hotărască întrebările. Este vorba și de mentalitatea oamenilor, dar este vorba și de istoric. Totuși, noi am trăit o perioadă destul de mare fără a avea acest spirit comunitar, fără a avea grijă de chiar aceleași spații publice, care cumva se considerau fiind a nimănui. Acum, totuși, aș presupune că lucrurile se schimbă. Există și localități, cum am văzut și exemplul Chișcăreni, în care oamenii sunt foarte activi și prin preluarea și prin promovarea exemplelor pozitive, eu cred că lucrurile se pot schimba și în multe alte localități. Este lucru știut că mulți cetățeni de ai noștri muncesc în țările Uniunii Europene și iată că activismul cetățenesc i-au făcut și pe ai noștri să investească la baștină acolo de unde au plecat. Să urmărim acum un reportaj realizat de către colegii noștri de la Cimișlia. Fiecare al patrulea locuitor al satului Selemet este plecat la muncă peste hotare. Unii de mai mulți ani, alții, precum păsările călătoare, revin acasă mai des. Dorul de satul natal i-a adunat pe cei plecați într-o organizație obștească, Baștina Selemet. În registrul organizației se regăsesc circa 1000 de selemețeni, răspândiți prin toată lumea în peste 20 de țări. Migranții din Selemet pun umărul la dezvoltarea localității. Printre acțiunile de amploare sunt sprijinul echipei de fotbal locale, edificarea unor monumente comemorative, amenajarea localității. Recent, băștinașii au renovat gardul din jurul cimitirului. Băștinașii din satul Selemet au contribuit nemijlocit la construcția unui gard de circa 600 de metri în jurul cimitirului din localitate. Toți au transferit bani, care și cum au putut. Din partea noastră, familia, am donat și noi 50 de euro. La edificarea gardului s-au cheltuit 380.000 lei, inclusiv 100.000 lei din partea administrației publice locale și 280.000 lei din partea băștinașilor și localnicilor. Dinastia familiei Popușoi a cheltuit peste 80.000 de lei doar la confecționarea porților cimitirului.
Amenajarea intrării în cimitirul vechi se datorează unei distinse familia Păpușoi, acei 8 copii și toată dinastia Păpușoi a lui Moș Chiril și mătușa Irina Păpușoi din Selemet. A fost chiar și oamenii din sat și de peste hotare, am înțeles că mulți au ajutat, au contribuit la facerea acestui gard. E minunat, mulțumim frumos, e bine. Dar cum era aici? Era urât, gardul era stricat, creșteau ierburi, burieni, tufi prin prejurul gardului, dar acum e minunat, e bine, curat, e frumos. La moment, în satul Selemet, se desfășoară un proiect de reconstruire a unei tabere de vară pentru copiii imigranților, care revin în vacanțe la Baștine. Sătenii doresc ca ei să-și cunoască tradițiile, limba maternă și strămoșii. Doamna Cazacu, se pare că experiența europenilor ajunge și la noi în Moldova. Cum o putem promova aici, la noi, în țară? Exemplul prezentat din Selemet este ceea ce vorbeam și mai devreme, o activitate pe care o realizează autoritatea publică locală în parteneriat cu cei care sunt plecați din localitate, cu migranții, care fizic nu sunt, dar care încă au păstrat niște legături emoționale și care sunt o resursă valoroasă pentru comunitate. Ei vin, cum am văzut în exemplu, cu finanțări, dar și cu idei, pentru că de multe ori o idee te poate ajuta cu mult mai mult decât o sumă de bani. În acest mod, exemplul de la Selemet a stat și la baza răspândirii în alte 25 de localități a acestei practici de cooperare dintre primărie și migranți și comunitate în general. M-ați întrebat cum poate fi răspândit în alte localități. Poate fi răspândit prin faptul că se discută și se prezintă acest lucru. De exemplu, poate fi astăzi o idee și pentru doamna primar de Drochia, dacă încă nu s-a gândit la lucrul acesta, să organizeze în Drochia o asociație sau cel puțin la prima etapă un grup activ din persoanele care au plecat din localitate, cu care să poarte un dialog constant și împreună să identifice cum ei s-ar putea implica în dezvoltarea locală. Noi cooperăm cu Congresul Autorităților Locale din Moldova, CALM, unde și doamna primar este membru. Doamna primar, nu vă supărați că tot fac referință la dumneavoastră, este pentru că sunteți unicul reprezentant al administrației publice locale și de fapt și respect foarte mult activitatea dumneavoastră. În cadrul CALM deja se promovează pentru membrii lor, pentru celelalte primării din țară, acest exemplu reușit. Domnule Tomșa, acum aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră ce să facem ca cetățenii din diasporă și cei de acasă să se implice mai activ în dezvoltarea comunităților. N-aș putea să vin cu o rețetă de succes în acest caz. Este vorba despre foarte multă muncă și de găsire de soluții viabile pentru fiecare caz în parte. Dacă o comunitate dintr-un sat este într-un fel și este deschisă să colaboreze într-un fel sau altul, asta nu înseamnă că același lucru o să funcționeze și în altă localitate. Eu iarăși îndemn cât mai mult să fie comunicare între toți membrii ai societății, între aleșii locale și să nu uităm despre faptul că cei care au fost aleși pe o dată, de exemplu în 2015, trebuie 4 ani în continuu să întrebe oamenii, să-i motiveze și în același timp diaspora va fi activată de acolo, de pe loc, pentru că nu cred că este posibil să găsești niște resurse financiare de peste hotare atunci când acasă se aude că banii ăștia nu sunt gestionați corect. Respectiv trebuie să fie un nivel de încredere cât mai mare și la acest nivel de încredere trebuie să se lucreze constant, trebuie să fie vorba de o comunicare cât mai deschisă, de transparență iarăși și de încurajarea oamenilor prin toate metodele care pot fi folosite. Și acum aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, doamna Cereteu, ce puteți face dumneavoastră ca primară ca să
depuie eforturi cei plecați de peste hotare, diaspora, cât și cei de aici, care sunt acasă, în dezvoltarea localității? Tema noastră de astăzi este o temă foarte interesantă și, deși știu că suntem în criză de timp, noi am putea discuta la tema dată, cred că ori în șir și vor fi la fel de discuții în contradictoriu și la fel de aprinse pentru că au existat mereu așa discuții între administrația publică locală și societatea civilă. Dar o rețetă anume, care să fie standard pentru toate localitățile unde deja funcționează, cum ați arătat dumneavoastră, cazul din Selemet, unde deja funcționează foarte bine, această conlucrare între diasporă și administrația publică locală, Asociația Băștinașilor, pot să vă zic că ea la fel într-un oraș sau altul nu merge la fel de bine. Adică sunt toate cele 23 de localități pe care a vorbit și doamna Cazacu. La fel, noi nu avem o rețetă după care putem merge și spune că iată, dacă noi o să o implementăm, o să meargă și la noi. Pentru că deocamdată noi, după cum am menționat și anterior, noi avem încă probleme și nu am găsit soluția cum noi am putea să-i mobilizăm pe a noștri de pe loc. Cetățenii care sunt la moment în oraș am putea să-i stimulăm ca să participe și să se implice activ. Deși, repet, am încercat numeroase tentative și soluții pentru a-i atrage și a-i implica. Până la moment nu ne-a reușit, dar totuși sperăm să ne reușească să-i mobilizăm să fie mai activi. Și sperăm la fel că vom reuși să-i mobilizăm și cei plecați peste hotare. Dar mai întâi, pentru noi, scopul primordial este cei de pe loc. Pentru că numai după ce cei de pe loc își vor manifesta intenția și dorința de a se implica, atunci vom putea să-i atragem și pe cei plecați peste hotare. Dumneavoastră, ce credeți, domnule Milin? Eu credeam, poate să facem, dacă nu reușim să motivăm cei de pe loc, poate să ne motiveze cei plecați. Poate să folosim și acest și câteva cuvinte așa, ca să fie foarte clar, trebuie să identificăm persoanele care sunt în afară, dar și aici de pe loc, să comunicăm, să promovăm ideile bune și frumoase, să promovăm orașul nostru, așa ca să fim acei patrioți ai Droghia care am fost întotdeauna, să creăm parteneriate și să avem succes. Vă mulțumesc foarte mult. Emisiunea Alternative la final. În cadrul emisiunii astăzi am discutat despre implicarea cetățenilor în luare de decizii. Am prezentat opinii, idei, soluții, iar fiecare din dumneavoastră rămâne să-și aleagă ce îi se potrivește mai mult. Pe curând! Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână, la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă.